Vă salut! Vreau să vă mulțumesc pentru starea asta care mi-ați dat-o dumneavoastră. Sunt foarte ok acum. Eu eram sigur că o să fie bine și că efectele pozitive o să se vadă asupra mea. Vă mulțumesc tare mult. Abia am început. Ieri am început cu chestia asta pe YouTube, dar eu deja mă simt foarte bine. Vreau să vă motivez pentru că dacă vă spun exact prin ce situație am trecut eu și ce greutăți am avut eu, nu ar crede nimeni și nu se vede așa pe mine cât de mult am suferit. Dar, cum am zis întotdeauna, viața merge mai departe și trebuie să te gândești la lucrurile care îți plac, la lucrurile care îți fac bine. Și exact cum am bănuit, YouTube deja îmi dă o satisfacție foarte, foarte mare. N-am cine știe ce vizualizări pe acolo, nu mi-au intrat bani în cont, să zic așa, dar mă simt eu foarte bine. Mă simt eu foarte bine, mă simt extraordinar și vă mulțumesc pentru chestia asta. Rămân dator la dumneavoastră și am să încerc să fiu ok, să vă pot ajuta într-un fel. Contează foarte mult pentru că de asta sunt aici. Vreau să vă zic că sper să vă ridic și eu moralul, să conștientizați faptul, mă, uite cât de mult l-am ajutat noi pe băiatul ăsta, ce efect pozitiv a avut asupra lui și să vă gândiți, hai să facem și noi ceva pentru noi, să ne fie bine. Eu v-am zis că am luat niște măsuri în privința mea, vreau să iau și mai multe măsuri pentru că mai am foarte multe de făcut. Este, este totul ok, vă mulțumesc tare mult pentru toată susținerea asta de care dați dovadă dumneavoastră. Nu știu, mă simt foarte bine, pe bune. Mă simt foarte bine, deci dacă stau și mă gândesc cum eram acum câteva zile, uh, că totuși am trecut prin ceva evenimente, o să le înțelegeți dumneavoastră la un moment dat. Chiar m-am gândit, unii poate cred că glume sau ceva de genul, dar chiar m-am gândit să scriu o carte așa. Am luat legătura cu cineva și sper ca până la urmă să se concretizeze chestia asta. Să scriu o carte despre viața mea, cu bune, cu rele, cu cum e ea. Că n-am avut o viață perfectă sau n-am avut o viață mizerabilă ca coadă, clar. Am avut momente și momente, am trecut peste, am fost puternic, am rezolvat. Sper să rezolv și situația asta acum în care mă aflu. Și dacă rezolv și pe asta, sunt cel mai tare. Pă bune, chiar sunt cel mai tare. Și am o presimțire că va fi bine. Am o presimțire că va fi bine. Deja îmi este bine. Și atâta timp cât eu mă simt bine și are efectele astea asupra mea, vă mulțumesc tare mult. Sper să legăm o relație de prietenie extraordinară, să fim super ok. Vă mulțumesc din nou și vă doresc toate cele bune. Pe bune, aveți grijă de voi, nu vă dați la o parte, nu vă ignorați, aveți anumite nevoi, aveți anumite hobby-uri sau ceva de genul, nu le neglijați, nu vă neglijați pe dumneavoastră în primul rând, că eu asta am făcut mulți ani de zile și n-am avut nimic de câștigat din asta, dar cum am zis, până la urmă totul se rezolvă și o să fie super bine. Vă mulțumesc pentru atenție și ținem legătura, clar ținem legătura, nu mai plec de aici. Deci nu mai plec de aici, pe bune, chiar îmi place chestia asta. Îmi face mare plăcere. Am o satisfacție extraordinară. Hai că nu mai... Pa, pa, pa.